Bine ați venit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde veți afla în această lume. Ca de fiecare dată, sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură. De data aceasta, pentru că nu am mai făcut de multă vreme, la o lectură atemporală. Să lăsăm cărțile să vorbească și să vedem ce vor să ne povestească, ce este important sau ce situații sunt importante pentru voi în momentul acesta în care voi urmăriți această lectură. Aceste lecturi atemporale nu au limită de timp, ele fiind cumva valabile din momentul în care voi le veți urmări. Dar, desigur, trebuie să știți că această lectură nu este doar pentru cei care aveți decât soarele în Berbec, ci de asemenea și pentru cei care aveți luna, Venus sau chiar ascendentul. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog din suflet să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura, așa cum am obișnuit, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gândurilor voastre bune și fiecărui gest de apreciere care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri. Dacă sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dragilor. În afară de faptul că este gratuit, nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Bun, haideți să vedem cam care este sau ce este important de știut pentru dragii mei din Berbec, pentru următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Care este starea voastră, care este situația importantă pentru voi, dragilor din Berbec. Dragilor, se pare că la voi este vorba de curaj. Fii curajos destul de mult să mergi singur și să descoperi mult mai multe posibilități. Probabil că mulți dintre voi sunteți într-o perioadă în care trebuie să descifrați, să descurcați, să rezolvați anumite situații care depind foarte mult de felul în care voi le percepeți, de modalitatea pe care o aveți de a le rezolva, de a le descifra. Probabil că sunt situații destul de stringente sau situații care cer foarte mult curaj, hotărâri, decizii, alegeri care cer curaj. De ce? Pentru că probabil depinde foarte mult de voi. Acele alegeri, acele decizii depind foarte mult de felul în care voi le judecați, de felul în care voi le percepeți și cum acționați voi vis-a-vis de aceste probleme. Este o carte care chiar vă îndeamnă să fiți curajoși. Eu cred că la voi cel puțin curajul nu lipsește. Sunteți zodia cea mai luptătoare, războinică și care nu fuge de provocări. Așa că zic că lucrul ăsta îi puteți face față. Cred că singura diferență este că probabil că trebuie să o faceți, cum să spun eu, sunt niște decizii, sunt niște situații în care parcă intrați în gurei, sau parcă ar trebui voi să le rezolvați, parcă n-ar depinde foarte mult de alte persoane, cât depinde de voi, în primul și în primul rând. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul și să vedem, să descoperim împreună pentru ce trebuie să fiți voi atât de curajoși. Ce vine pentru dragii mei din... Lucrurile sunt destul de încurcate, din câte văd eu. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură? Ia să vedem. Despre ce vor cărțile să ne povestească. Sunt atât de alunecoase. Ia să vedem. Dragilor, în mare parte cred că este vorba despre o situație financiară
sau probabil de muncă. 2, 4, 6 și aici o lăsăm la urmă, păstrăm surpriza sau păstrăm să vedem ce se poate schimba, ce poate veni imprevizibil. Bun. Tema dominantă pentru voi este acest 3 de monede, un lucru în echipă, pentru un anumit proiect în comun sau pentru ceva ce voi vă doriți să realizați, dar sunteți conștienți totuși că fără alte persoane cam nu prea se poate. Aș spune că ceva se manifestă într-un plan concret. Foarte multe, haideți să cerem cărților pentru că sunt haotice. Clarificăm 3-ul de monede, te rog, pentru dragii mei din Berbec. Da. Clarificăm Marea Preoteasă. Clarificăm Regina de Cupe. Clarificăm 5 de cupe. Clarificăm 5 de monede. Clarificăm 6 de bâte. Și clarificăm elementul surpriză. Bun. Haideți să vedem, dragii mei dragi. Nu știu, cred că o voi pune eu aici surpriza ca să nu fie foarte aglomerate. Deci, problema la voi, tema dominantă, cum am mai spus, este probabil partea financiară. Partea financiară și cum e legată de justiție, nu știu dacă Zodia Balanță vă spune sau nu ceva, are vreo conotație, vreo importanță pentru voi, dar ce pot eu să vă spun este că cărțile au ales din toate energiile această situație legată de bani, care are sau nu poate avea legătură cu gestionarea banilor într-un mod cât mai responsabil, să spunem, cât mai corect. Posibil să fie vorba despre o datorie pe care trebuie probabil să o plătiți la timp, o datorie în care ori sunt implicate cumva mai multe persoane, nu știu, e o conjunctură aici în care voi nu sunteți singuri. Poate că este vreun împrumut bancar care ați girat, poate voi, niște bani sau au girat pentru voi alte persoane. Cert este că există o anumită colaborare, dar care pe voi vă frământă. Dat fiind că avem și justiție aici, aș spune că ori că v-ați concentrat voi prea mult pe a fi corecți și poate ceilalți nu au fost atât de corecți pe cât ați fost voi. Cert este că tema principală, de fapt, este un anumit scop. Și aici se justifică foarte bine energia voastră. E ca și cum voi ați vrea să ieșiți din această încrengătură, din această colaborare care are implicații financiare și în felul și să o faceți poate chiar într-un mod legal, printr-o decizie poate legală sau sunteți foarte atenți, vreți să analizați foarte atent anumite, cum să spun eu, mai ales dacă sunteți implicați voi ca giranți, automat lucrul ăsta vă cam stresează un pic în ideea de a face ce este corect sau în ideea poate de a-i sprijini pe alții pentru un anumit proiect sau alții să vă sprijine pe voi pentru un anumit proiect. Voi probabil ați vrut ca lucrurile să se facă cât mai drept și cât mai corect posibil. Care este cauza totuși? De ce ne apare această situație? Pentru că aici totuși ne spune că fii curajos, îndeajuns de mult încât să descoperi cât mai multe posibilități.
Și avem în cazul acesta Marea Preoteasă, care este ce intervine, ce influențează această situație, un personaj posibil din familie care știe mai multe decât spune. Acum puteți fi voi. Voi să aveți, de exemplu, nu știu, poate pe ascendent, vreo zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion. De obicei, Marea Preoteasă este cumva, să zicem așa, reprezentată cam de zodia Rac, Pești. Dar eu globalizez pentru că totuși este o lectură generală și zic, cei care aveți, poate chiar un ascendent în zodii de apă, e ca și cum ai intui și știi că sunt mai multe lucruri, mai multe informații decât vi se oferă sau decât ar fi trebuit cel puțin să vi se ofere. Și poate fi vorba într-adevăr de cineva din familie, dat fiind că avem acest 10 de cupe. Posibil, de asemenea, se formează în următoarea perioadă pentru voi și ca dovadă că apar zodiile de apă, Rac pe Scorpion cu această regină de cupe și Marele Preot, zodia Taur. Dragilor, pe parcursul acestei următoare perioade se formează, evoluează, ca să spunem așa, ia naștere, un duet, să spunem așa. De ce? Pentru că această regină de cupe ne vorbește totuși de o energie. Dacă nu sunteți voi, poate să fie o altă energie care efectiv încearcă să vă sprijine, cel puțin din punct de vedere sufletesc. Iar pentru voi asta va conta foarte mult. O va face sub o formă părintească aproape. Poate chiar să fie și vreun părinte. Marele Preot în această situație legată de bănuți ar spune că te va ajuta să-ți urmezi un anumit plan. Ori îl faci singur, dacă ai ascendentul în zodii de apă, ori pur și simplu este cineva care te ajută să-ți faci un plan financiar, să revii la niște obișnuințe, să spunem așa, mai vechi, mai tradiționale, dar care vouă vă vor fi de folos. Pe voi vă vor ajuta, că vă vor da niște sfaturi, este cineva un pic mai în vârstă, cineva cu o gândire matură, cineva care îți dă sfaturile cele mai bune. Poate să fie până la urmă și vreun specialist, să zicem, în domeniul ăsta financiar. Cert este că pentru voi lucrul ăsta va fi benefic pentru următoarea perioadă. Ce nu spuneți voi liber și ce nu exprimați voi și de multe ori lucrul ăsta posibil să vă blocheze. Faptul că tindeți probabil și de ceva vreme încoace, când vorbiți despre bani, despre finanțe, să vă uitați în trecut la ce ați avut. Uite, domne, eu când eram odată, uite ce bani și cum îi făceam și n-aveam nevoie de sprijinul nimănui și n-aveam nevoie să depind de nimeni. Lucrul ăsta vă ține să bateți pasul pe loc. De ce? Pentru că avem și un 7 de cupe. 7 de cupe în acest caz, pe lângă 5-ul de cupe, care clar îmi vorbește de situația asta în care ne uităm mai mult către ce am făcut în trecut și mai puțin în prezentul actual, nu mai zic de viitorul cel puțin apropiat. Așa că pe partea asta a acestei situații, ceea ce vă poate bloca pe voi și vă poate aduce, să spunem așa, un soi de blocaj, da? Un soi de rezistență, este faptul că ați devenit prea pesimiști. Că dacă acum nu vă merge ceva, asta înseamnă, domne, nu o să meargă nimic de acum înainte și vă tot uitați în trecut. Asta face cu 7 de cupe de aici ca voi să
nu fiți atenți unde investiți banii, da? Să îi risipiți pur și simplu pe tot felul de proiecte care nu au rezultate sigure. Sau vă fură, ca să spunem, peisajul pe lucruri care rămân în faza de proiect și nu au bază de realizare concretă. Iar aici trebuie să aveți un pic de grijă, să ieșiți din acest pesimism și din această privire prea mult în trecut. Trecutul, dragilor, și lecțiile cu care trecutul vine, rămân în urma sa, sunt pentru a le deprinde, pentru a le asimila și pentru a le învăța. Oricum nu putem schimba nimic, nu, din trecut. Pe de altă parte, ce trebuie să clarificați voi, ce trebuie să lămuriți voi sau ce trebuie să înțelegeți sau să scoateți la lumină, faptul că există o anumită pierdere, există poate un anumit obicei pe care voi îl aveți, la care va trebui să renunțați pentru că vă va duce numai în pierdere pe partea banilor. Că este un obicei nociv vis-a-vis de voi. Nu știu, aici am mai dat niște exemple și m-am trezit cu un mesaj care mi-a spus că cine ia substanțe. Nu, sunt exemple, pentru că eu să mă fac foarte bine înțeleasă. Voi trebuie să renunțați sau trebuie să vă clarificați cel mai bine, să scoateți la lumină de fapt unde se duc pierderile, de unde vă vine acest 5 de monede. Pentru că e ceva aici, poate să fie o persoană, poate să fie un obicei, poate să fie, nu știu, ceva toxic care efectiv pe partea finanțelor vă cam toacă. Voi știți foarte bine cine este, nu știu, că aveți vreo pasiune care vă mănâncă bănuți. Că e o pasiune pentru o persoană, că e o pasiune pentru, nu știu, pentru jocuri, pentru orice, care se duce la extrem și acolo. Sau sunteți, uite, de exemplu, mai dau un exemplu, sunt oameni care au obiceiul și cum a căscat cineva gura, am nevoie, dăm și mie niște bani, că acum imediat, suntem amici, suntem prieteni, cum nu-ți dau eu, nu te ajut eu. Da? Este un obicei care pentru voi este nociv. Și aici, cu siguranță, cei care se regăsesc cu aceste mesaje își vor da seama ce vreau să spun, se vor regăsi cu siguranță. Care este direcția, ca să spunem așa, încotro merge această situație? Dragilor, voi, și vedem foarte bine aici, direcția către care merge situația voastră actuală este culmea adusă de către Marea Preoteasă, care va aduce o schimbare de direcție majoră. Un impact foarte puternic. Tind să cred, paradoxal, că o veți face voi. Pentru că voi veți înțelege într-o manieră foarte profundă, foarte înțeleaptă și care vă va duce la rezolvarea acestei situații. Vă veți da seama că cu cât voi veți obține informații, dar le veți ține pentru voi și nu veți da sfară în țară, Domne, uite, vreau să fac aia, vreau să drept aia. Eu acum vă spun și fac o mică paranteză. Tatăl meu, Dumnezeu să-l ierte, avea o vorbă. Și tată, ce se vorbește în casă, trebuie să rămână în casă. Pentru tine, pentru ai tăi. Da? Nu ne apucăm să spunem, nu neapărat că toată lumea e rea din exterior, ci pur și simplu e o risipă de energie. Pentru că tu investești într-un vis, într-o dorință, în ceva ce vrei să rezolvi, investești nu doar bani sau muncă fizică, investești energie care se risipește în momentul în care tu te apuci și spui și lui Costică și lui Marinica și lui Florica și mai știu eu cui, îi spui, uite, eu am de gând să fac cu tare lucru. E ca și cum poți genera invidii, poți genera tot felul de energii nocive care te afectează pur și simplu. Așa că următoarea perioadă, într-adevăr, se pot remedia, lucrurile se pot rezolva, dar având atitudinea acestei mari preotese, mai ales pentru cei care, așa cum am mai spus, aveți
ascendentul în zodii de apă. Dacă nu există aici un personaj care chiar vă poate da sfaturi înțelepte, pentru că are foarte multă informație, deține foarte multă informație și vă poate ajuta ca voi să reușiți să rezolvați această situație. Haideți să vedem dacă există vreo schimbare importantă, un 7 de monede și o regină de monede. Dragilor, elementul surpriză al vostru este adus de către o energie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. O energie de pământ care are, ca să zic așa, răbdarea necesară sau care te susține să ai răbdarea necesară și în felul acesta cum poți tu întoarce lucrurile cumva în favoarea voastră. Această energie a Marii Preotese poate să fie și această energie, să fie una și aceeași persoană, care, îți va induce posibil acea răbdare necesară, pentru că totuși 7 ăsta de monede nu mi-arată că lucrurile se vor schimba peste noapte. Dar nici nu spune, domne, situația asta în care voi ați investit bani, ați investit energie, nu o să se rezolve, nici pe departe. Îmi spune că trebuie să așteptați un rezultat, să aveți răbdare pentru că chiar dacă nu rezolvați acum imediat, el se va rezolva în timp și există un sprijin. Da? Acest element surpriză vine printr-o persoană, printr-o energie umană, cineva care intră în această ecuație și schimbă dinamica. Și asta am văzut-o chiar și la această poziție în care ne arată cum merge în ce direcție merge această energie. Doar că se pare că voi trebuie să fiți curajoși. Chiar dacă o perioadă vă simțiți că luptați singuri, aveți șansa să descoperiți mai multe posibilități, dar trebuie să săpați după informații. Nu țineți decât ce vi se oferă. Pentru că în această situație diavolul reprezintă și ceea ce se apare ca primă imagine, dar exact ca și cum ai semna un contract, indiferent care este decenație, de ce natură este acel contract, și nu ești atent la litera aia mică. Da? Așa este, dar informația, cum am mai spus, face toți banii. Haideți să vedem și ce inspirații botanice am pentru voi. Ce mesaj important am pentru voi? O vorbă de duh, ca să spunem așa, sau texte filozofice. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Berbec. Și ce să vezi aici? Avem mazărea dulce. Interesant această inspirație botanică. Ce ne spune? Păi ne spune așa, mazărea dulce, plăcere fericită. Urmează-ți fericirea și universul îți va deschide uși acolo unde înainte erau doar ziduri. Un mesaj pe care l-a spus Joseph Campbell. Să-ți urmezi drumul, să fii curajos, curajoasă și cu siguranță acolo înainte unde te loveai de refuzuri, unde te loveai efectiv de uși închise, de ziduri practic, nici măcar uși, se vor deschide porți. Interesant, profund această lectură. Cu siguranță nu toată lumea s-a regăsit
în ea, dar cei care se regăsesc, eu îmi doresc din tot sufletul să vă recăpătați încrederea, optimismul și să nu vă lăsați, pentru că stă efectiv în caracteristicile zodiei voastre. A Berbecului îl aveți pe Marte, războinicul, și cu siguranță veți trece și peste această situație care vă frământă pe unii dintre voi, cei care v-ați regăsit cu această lectură. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele, cam aceasta a fost tema de astăzi a acestei lecturi, asta au vrut cărțile să ne povestească. Eu oricum vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la lecturile noastre săptămânale, din partea mea tot binele din lume și nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.